Pisicile Ragdoll sunt în prezent una dintre cele mai căutate rase de pisici cu pedigree. Sunt cunoscute pentru jocul lor blând și natura neobișnuită socială. Docile, dulci și fericite să se relaxeze pentru o sesiune bună de mângâiere, pisicile Ragdoll își vor saluta stăpânii chiar de la ușa de la intrare atunci când vin acasă. Dacă sunteți în căutarea unui însoțitor, nu există o alegere mai bună decât pisicile Ragdoll. În acest videoclip îți vom prezenta tot ce trebuie să știi despre această rasă minunată de pisici. Salut și bine ai venit pe canal! Dacă vrei să afli totul despre pisici, atunci dă click pe butonul roșu de subscribe sau abonare și apasă pe clopoțel. Hai să începem! Pisicile Ragdoll sunt denumite pisici de podea, ele preferând să stea mai mult jos decât în locuri înalte. De asemenea, comportamentul lor este atipic. Pisici sociabile și afectuoase, cărora le place apropierea de stăpânul lor. Culoarea splendidă și natura lor dulce au făcut ca această rasă să crească în popularitate într-o perioadă relativ scurtă. Să continuăm cu un scurt istoric. Istoria rasei nu ne duce foarte departe în timp. Pisica Ragdoll a fost prima dată creată în anii 1960, în Riverview, California, de către un crescător numit Ann Baker. Ann a împerecheat adesea pisici fără stăpân cu pisici pe care le-a deținut sau le-a găsit. Așa că rasa de pisici Ragdoll a apărut într-o proporție mare din pisici fără stăpân. O pisică femelă cu părul lung, menționată ca Josephine, a făcut pui deosebit de unici. Puii lui Josephine erau frumoși, precum și neobișnuite docili. Ann a continuat să o împerecheze pe aceasta cu mascul atent selectați. Astfel, prin acest proces, Ann a creat ceea ce știm noi astăzi drept pisica Ragdoll. Personalitatea. Pisicile din această rasă iubesc compania altora și sunt cunoscute pentru loialitatea și afecțiunea lor. Ele sunt de asemenea capabile și să fie independente și se pot mulțumi cu mai puțină atenție. Natura lor calmă le face să fie animale de companie excelente. Aceste pisici au și o parte jucăușă, mai ales ca pui, dar chiar și jocul lor este blând, deoarece nu au tendința de a-și scoate ghearele. Temperament. Pisica Ragdoll are un temperament relaxat și calm. Sunt chiar prietenoase cu alte pisici. Drept urmare, sunt căutate ca animale de companie pentru familii, tocmai datorită toleranței lor notorii pentru copii și alte animale. Mărime și greutate. Pisicile Ragdoll sunt una dintre cele mai mari rase domestice de pisici. Dimensiunea lor este o caracteristică notabilă a acestor animale deosebit de frumoase. Sunt pisici mari, puternic construite și destul de grele, cea mai mare pisică putând ajunge la 11 kg. În medie cântăresc oriunde între 4,5 kg și 9 kg, însă ele se maturizează complet la vârsta de aproximativ 4 ani. Culoare. Pisicile Ragdoll au niște ochi de un albastru uimitor și o blană de lungime medie. Blana lor este mătăsoasă și moale, adesea descrisă la atingere ca cea a iepurilor. Ele sunt născute albe și vor rămâne albe până la vârsta de aproximativ 10 zile, moment în care culoarea lor va începe să se dezvolte. Nu vei vedea adevărata lor culoare până când nu vor avea cel puțin 2 ani. Corpul pisicii are o culoare mai pală decât vârfurile. Urechile, fața, coada și picioarele sunt de obicei mai întunecate decât restul corpului. Îngrijire și întreținere. Frumoasa lor blană necesită un nivel moderat de întreținere. Pisicile Ragdoll trebuie periate o dată sau de două ori pe săptămână cu un pieptene de oțel pentru a îndepărta încurcăturile și părul desprins care nu au apucat să cadă. Din moment ce acestea adoră să petreacă timp cu stăpânii, poate chiar să le placă ședința de periat dacă o faci ușor. Pentru a te asigura că pisica este fericită să fie periată, ar trebui însă să începi să faci asta de când e pui. Năpârlire. Pisicile Ragdoll năpârlesc moderat, de obicei mai mult când se schimbă anotimpurile, dar mult mai puțin decât alte rase de pisici. Probleme de sănătate. Pisicile Ragdoll tind să fie destul de sănătoase și au potențialul unei vieți îndelungate, dar, la fel ca majoritatea raselor cu pedigree, au o predispoziție genetică la unele probleme de sănătate. Următoarele sunt cele mai frecvente boli pe care această rasă le poate dezvolta. Bol de inimă. Au o predispoziție genetică la bol de inimă și la un anumit tip specific numit cardiomiopatie hipertrofică, prescurtat CMH. Este cauzată atunci când mușchiul inimii se îngroașă ca urmare a unei tiroide hiperactive. Toate pisicile obișnuiesc să ascundă boala, așa că, în momentul în care observați simptome, acestea au suferit probabil de ceva vreme, iar starea ar putea fi gravă. Cheagurile de sânge se pot forma ca urmare a acestei boli și aceste cheaguri pot duce la o paralizie dureroasă a piciorilor din spate și a cozii. Alte simptome includ letargie, apetit slab și respirație rapidă. Dacă observați aceste modificări în comportamentul pisicii, contactați imediat veterinarul. Boala de rinichi cu chisturi multiple. Această boală este rezultatul unei gene defecte. Pisoii născuți cu această genă defectă au chisturi minuscule în interiorul rinichilor și uneori înficat.
chisturile cresc în timp ce distrug rinichiul sau ficatul. Simptomele tind să se arate în jurul vârstei de 7 ani și includ pierderea în greutate, vârstăturile, setea excesivă și sănătatea general precară. Deși nu există niciun remediu, detectarea precoce poate adăuga ani la viața pisicii tale. O ecografie abdominală la o pisică adultă poate detecta adesea chisturile. Peritonita infecțioasă felină. Este un virus comun la pisici numit coronavirus. Atenție, nu vorbim despre COVID-19 sau coronavirus de care a auzit toată lumea. Acesta este alt tip de virus specific la pisici care nu se poate transmite la om. De obicei, virusul rămâne în stare latentă și nu provoacă niciun rău pisicii tale. Cu toate acestea, dacă există o combinație potrivită de mutații, poate ataca pisicile cu un sistem imunitar precar, iar din păcate nu există niciun remediu, fiind o boală fatală. Boala tractului urinar felin. Se referă la o serie de afecțiuni urinare, toate grupate în aceeași categorie. Unele dintre aceste probleme includ pietre la vezica urinară, infecții ale tractului urinar și blocaje. Simptomele sunt similare pentru toate condițiile și pot include incontinență, urinare pe suprafețe răcoroase, sânge în urină, încordare sau dificultate la urinare. Chiar și mie un nat de plâns atunci când face la litieră. Problemele urinare, în special blocajele, se pot agrava foarte repede în decurs de câteva ore, reprezentând o situație de urgență. Dacă pisica prezintă oricare dintre simptomele menționate mai sus sau dacă nu poate urina, contactați imediat medicul veterinar. Ca o paranteză, testele de urină pot fi făcute periodic. Criptococoza. Pisicile ragdoll și siamezele sunt cele mai sensibile la acest tip de infecție. Aceasta este cauzată de o ciupercă asemănătoare drojdiei care se contactează prin pasajele nazale. Se poate răspândi în corp, afectând ochii, creierul și plămânii. Simptomele includ letargie, strănut cu secreție nazală și scădere în greutate. Pe măsură ce infecția progresează, simptomele devin mai grave, variind de la dificultăți de respirație la febră, convulsii și dezorientare. Și bineînțeles, dacă observați aceste simptome, contactați medicul de urgență. Durata de viață. Pisicile ragdoll au în general o speranță de viață bună și pot trăi oriunde între 15 și 20 de ani. Mâncare. O dietă sănătoasă este o parte importantă a îngrijirii lor. Fiind o pisică de dimensiuni mari, ea va mânca mai mult decât o pisică normală. Găsește hrană bogată în proteine și săracă în carbohidrați. În concluzie, să vedem care ar fi avantajele și dezavantajele acestei rase. Printre avantaje enumerăm temperament afectuos, docil și dulce, se înțelege bine cu copii și alte animale de companie, inclusiv alte pisici, năpărlește mai puțin decât alte rase, rasă relativ sănătoasă, personalitate socială, inteligentă și considerată ușor de antrenat. Iar ca dezavantaje enumerăm, nu este o rasă recomandată pentru a o ține în aer liber. Poate să se simtă abandonată dacă este lăsată singură. Costă destul de mult și îți poate ocupa destul de mult timp. Dacă mai ai ceva de adăugat, nu ezita să ne scrii în secțiunea de comentarii. Iar dacă ți-a plăcut, apreciază videoclipul și nu uita să verifici și celelalte videoclipuri ale noastre, apăsând pe unul de pe ecran sau vizitând canalul nostru. Până data viitoare, ai grijă de pisica ta și să ne auzim cu bine!